nume, nu-i nume. Îți place, ți-e distrezi aici în pat, așa-i Diana? Face filmul ăsta, punem pe site, Diana. Arătăm la bunici, la toată lumea, ce forțoasă ești tu. Da. Să vadă lumea ce forțoasă e Diana. Nu? Ai obosit, gasule? Ai obosit, gasule? Nu te din picioare. Nu mai dă că ne batem joc de ea, nu mai dă că e rușine la fetiță, e rușine că ne batem joc. Prinde peștișorul, Diana. Ia peștișorul. Dar nu-l vede, nu l-a văzut pe că l-ai dat acolo. Acum suntem la not. Hai să facem culculețe. Ia, poftim. Uite asta, ce frumoasă, uite. Ce frumoasă e. Asta e de la nașa, Diana. Nășuca ți-a dus. Nășica ta. Așa, gustul, vezi, e bună? Ți-a dus? Gustoșenie? E bună? E bună? E ca o păjiturică, zi. Ca o păjiturică. Papa, papa. Bun. Păjitură. Face comedie, Diana. Diana, ne batem joc de tine? Da? Nu, nu mai ne distrăm. Nu păpa, mică, nu păpa aia. E nebună. Ce te bagi acolo în guriță, Diana? Ha? Ioi, o zi să rupe patul ăsta cu tine tu. Dai odată și mă aptici jos cu tătul. Trebuie să cumpere tati saltea. Cumpăr eu saltea. Da. Să nu mai poți bate așa, să strici. Cum cuprinde toată lumea în brățișoarele ei, da? Fă un dragă, Diana. Așa.